Deci puteam să jur că asta scrie. Și eu puteam să jur că a scris Teo Rose, nu? Vreau și eu să văd ce ai scris. Cartea semnată. Teo și Titi. Eu nu Iordane, fii exist, atent. nu? Am scris Teo și Titi pe carte. Cartea nu Da. există decât aici. Corect. Toate o să vină peste Da? și amestecăm. Înainte să vin aici, am păstrat în portofel o carte. Vreau să arăt ce... am în portofel, ține tu cărțile, te rog. În portofel, în buzunar aici, am cardul, iar sub card am o singură carte pe care am vrut să ți-o arăt. Tu acum ai scris. Hai, ia ce carte vrei. De unde vrei? Ia o carte, hai. Ce carte ai luat, Titi? Păi da, dar n-ai zis. Titi.